Rețetă de mini eclere cu cremă de vanilie, o rețetă garantată și delicioasă. Am pus la fiert 75 de ml de apă, 50 de ml de lapte, 50 de grame de unt, un praf de sare. După ce amestecul a ajuns la punctul de fierbere, adăugăm făina și amestecăm continuu, aproximativ 5 minute, până când aluatul s-a legat și s-a desprins de pe vas. Am transferat apoi aluatul într-un bol și l-am lăsat să se răcească complet. După răcire am adăugat cele 2 ouă și am mixat până am obținut un aluat fin și omogen. Am pus aluatul într-un poș, iar mai apoi am format mini eclere pe 2 tăvi tapetate cu hârtie de copt. Le-am copt în cuptorul preîncălzit la 180 de grade, timp de aproximativ 20 de minute, până când au devenit frumos rumenite și aurii. Un sfat important, nu deschideți ușa cuptorului în timpul coacerii, deoarece eclerele se pot desumfla. Între timp am pregătit crema de vanilie. Am amestecat cele 2 gălbenușuri cu 3 linguri de zahăr. Apoi am adăugat rând pe rând 250 de ml de lapte, semințele de la o jumătate de păstaie vanilie și 25 de grame amidon de porumb. Am pus compoziția pe foc mediu și am amestecat continuu până când crema a ajuns la consistența unei budinci fine și cremoase.
Am oprit focul și am incorporat 20 de grame de unt pentru un plus de finețe și gust. Am acoperit crema cu folie alimentară direct la suprafață pentru a preveni formarea crustei, apoi am lăsat să se răcească complet. Acum tăiem mini-eclerele în două, dar nu pe toată suprafața. După răcirea cremei, am mixat-o pentru a deveni mai fină. Nu mixați mult, aproximativ un minut. Acum punem crema de vanilie într-un poș pentru a fi mai ușor de umplut eclerele. Acum le umplem generos cu crema pufoasă de vanilie. Aceasta este o rețetă simplă, iar dacă doriți cantitate mai mare, puteți dubla ingredientele. Rezultatul? Mini eclere pufoase cu o cremă catifelată și aromată de vanilie, perfecte pentru a fi savurate alături de cei dragi. Dacă ți-a plăcut rețeta, nu uita să te abonezi canalului meu, să dai un like și să trimiți rețeta